Le vent, la neige, les étoiles, le soleil, les nuages, tout ce qui suffisait à le nourrir. Théophile ne le verra plus, en tout cas plus d'ici. Théophile, le vieux meunier du village, patriarche de la famille Philippe, est mort alors que l'été venait avec ses travaux. Les foins à couper, la moisson à récolter, le blé à moudre. Théophile est mort, comme souvent meurent les paysans. Dans son lit, sans déranger personne. Un dernier souffle, une âme de vent. Pourtant, la terre entière a tremblé lorsqu'il est parti vers de nouveaux pâturages. La terre entière. Je me souviendrai longtemps de ces paroles. Si notre village disparaît, ce sera la fin du monde. Le village de Théophile est devenu le mien, parce que le monde d'où je viens a disparu. Je me souviens qu'enfant, je projetais ma vie dans la flamme vacillante d'une bougie. J'étais persuadé que mon cœur cesserait de battre à l'instant même où la flamme que j'avais choisie s'éteindrait. Aujourd'hui, c'est la vie de ce village que je vois brûler là, une flamme au milieu de 4 autres. Si cette flamme s'éteint, le village disparaîtra. Le monde cessera d'être monde, et du peuple, des paysans, il ne restera plus que la poussière de leur terre. Ce faci, mă, Teofil? Nu mă spui că ce faci? Am lucrat amândoi și ce folos? Unde-i o mână de țărână și scânduri și cui? Asta e tot averea lui. Să-ți fie țărna ușoară și să te ierte bunul Dumnezeu. Să te numere între oile cele de-a dreapta lui. Că El e Mântuitorul și Izbăvitorul nostru. La El e toată nădejdea noastră. S-a schimbat multe, mai Teofil, de când ai plecat tu la noi. Am slăbit, nu poți lucra și eu ca tine. Umblu în cârjă și mi-e foarte greu. N-am cu cine schimba o vorbă, n-am la cine spune nimic. Dar n-am ce face, că viața e așa. Tu bară te hodinești aici. Eu mă mai amărăsc acasă cu câte sunt cu tătii. Ce să facem? Așa e viața.
Mă numesc Filip Nicolae, din satul Lăscâia, comuna Copalnic, Mănăștiur, județul Maramureș. Mama mea a fost bolnavă în pământ, a murit. Și a murit pentru că nu vreau să spune la nimeni și a avut tensiune. Nu știu. Am fost pe vârful dealului și m-a anunțat numai tot duminică, cum e duminica de mâine, m-a anunțat că e moartă și gata. Nu vreau să-mi spune că e bolnavă, eu am crezut că dorme. Nu m-am trimis de acasă. Și când am venit, am găsit-o moartă. În pământ, în rai, nu știu. Oamenii zic că mai am probleme cu capul. Să plătesc gazul. Iară bani. Iară bani, da. Numai bani, bani, bani. Bani, bani, bani și numai bani să iasă bani și bani. Bani în sus, bani în jos, numai bani pe de bani și... Aici, mai ales aici ce nu lucrează, le trebuie bani. Pe ce, mă, dacă nu lucrezi, mă? Pe ce bani? Pentru banul trebuie să tragi acolo ca eroi pe frunte. Și nici așa nu este. Bani, bani, toată lumea oriunde întorci, bani, bani. Până când? Cât costă una de asta la Neamț? 200 de mărci. Dar șmecherii care le aduc de acolo, care au tiruri, le trebuie câte 100 de milioane, câte, nu știu cât marcă au dispărut, câți euro. Dar în orice caz, cam 3.000 de euro e un transport. Numai adusul, atâta le trebuie, că ți-o aduce 3.000 de euro. Dar îi ți-o dau cu 6.000 de euro, poate. Și de acolo poate că le aduc fără niciun leu, că le pare bine că scapă de ele. Nu, așa-i. Așa-i. Nu râde, dar nu i-a spus unul din Cherpini și tu care a adus o ceea verde din Cherpini. 200 de euro da pe ei. Da, nu te vorbi prostii, că nu-i hază, mă. Așa-i română. Da cu capul. Acolo sunt.
îl punem? Ce sunt date mele astea? Mai, ho, gata, ho. Dar punem aici rol de salat și să punem să zic. Pe celălalt acolo, da. Ia să îmburde. Adică culmează să îmburde. Să îmburde. Stânga, ho! Hai. Iutule cu iarbă rară, cine te-a cos la vară? Feciorii nu te-or cos, măi, că s-or ducea cătunii, măi, dorule, măi. Fetile nu te-or grebla, numai pe la poștor sta, măi. Și-or întreba poștașița, n-am cartier la bădița, măi, dorule, măi. Unde ai învățat să cânti în frunză? La cine? Santei, a vostra Santei. A fătat cățaua noastră în baie, dragi tovarăși, noi a fost ușor. Un cățel cu 3 perechi de coaie, bucuria întregului popor. Un cățel cu 3 perechi de coaie, bucuria întregului popor. Lopușor cu frunza în dunge, Ionelca meșel. Aurică, ia de celofanul ăsta la mare, alinealul de acolo, că nu te teamă pulsul meu. Ele de aici, adă. Tu ajută la babă un pic, nu dea de celofanul, că noi să putem goli pulsul aici. Ura,
spăge helixurile de acolo! Unii peste ea. Băi, mă, spăge helixurile de acolo! Da, o să faci și roge de pe el, Dacă că am uitat să mai aduc acasă azi. Adică nu mai fac. Ce babă, că banchist avem! Ei, nu se plece helix, au avut acolo la mâine calbă, cură griu, trebuie un colopan bun, să pot pune bunkerul cum trebuie, să nu stăm prăși. Eu mă chinui să merg pe Honda și nu numai cum se plece helix arale. Și cură griu de pe ele, aici trebuie un mare colopan bun. Eu nu de aici, doamnă, dragă, că din sat de Derița. Dar No. ce n-am putut aduce pe ceacele? Pune-l în staș, să pot golini de nașiară. Că ia să te iau, că ia, că n-am gărat. Cum să seamănă păsula, tu de pe arătură, numai capete de ulă. De pe arătură, numai capete de ulă. Și-ai vedea fetițele, ridicând fustețele, căută pe arătură, cel mai gingaș cap de sulă. Și-ai vedea nevestele, ridicând-și fustele, căută pe arătură, cel mai zdravă-n cap de etc. Țăranule pe câmp, Ia acolo. țăranule pe câmp, ei, halelița mea, țăranule pe câmp, el are o muiere, el are o muiere. Da, măi, Claudiu, Da? ajunge aviu acolo, nu? Fac cuțitul în el? Ia acolo în jos. Automat. Automat, vei. Da, auzi, stai să ajut. De-aia mie să Hai să nu ajut. mi-a dat și mai copii. Hai. Hai, hai, hai să te ia acolo. Știu după ce ai luat. Hai, Nelu! Iar și mai tânăr m-aș tăvăleu ne scăp în grâu, așa. Stai, dă-mă un știci, până numai grâu bea și aștept la sus. Nevasta un copil, nevasta un copil, ei, halelița mea, nevasta un copil. Copilul o dă dacă, copilul o dă dacă, ei, halelița mea, copilul o dă dacă. Dă dacă un pisoi, dă dacă un pisoi, ei, halelița mea, dă dacă un pisoi. Pisoiul dulce, pisoiul dulce, ei, halelița mea. Țăranii de aici sunt care se poartă frumos cu unii, sunt care se poartă urât. Și aici la noi sunt mai domnoși românii față de țigani. Măr pe câmpuri așa și zic că le fură cartofii și au oameni de pe lângă casă. Ia, aici bagați. Chiar de că ai tare rău. Să-l închei. Nu mai domni, noi, tu ce de mă să nu mai domni. La țigani, știi, când eu fost mai bine. Pe vremea lui Ceaușescu. Atunci le era mai bine. Dar pe vremea lui Iliescu ăsta, n-avem ce face. E greu.
de angajat, nu angajează. Dar așa, dacă m-a lăsat Dumnezeu țigan, așa trebuie să fiu țigan. Degeaba poți să spui toată lumea că te-mi e băi țigan, că nu poți să zic nimic dacă ești țigan. Am după ce s-o spart colectiv. Apoi iar o luat-o în pământul înainte și am o duc mai bine. O duc bine. Numai o crescut cu pite de aceea încă și pita ți-o aduce tăiată. Luxurile în căsi și radio și televizor și s-a schimbat în satul ăsta că aproape toate căsile s-au făcut de cărămidă, s-au învălit cu internet, toate căsile. Mai de mult era șuri învălite cu gozul, cu paie. Eu cred că acum oamenii au inimă rea din cauza că lipsuri nu duc lipsuri, că au pe multă bunătate. Dar răutatea asta a venit de la comuniști. Hai la telefon, vecinul! Gheorghe Pașca? Nu Gheorghe Filip? La familia Filip? Filip! Nevasta a sunat la 503, nu la altul. Filip! Nu nimic. Cine dacă? Gheorghe Pașca! Pașca Gheorghe de la Banca Agricolă. Banca Agricolă?
Plouă, plouă, bob de limpie scade rouă. Ia la mânzul celălalt ce face căpchiți, ia-l. Ia-l. Până acolo. Da. Vai de omul care are suflet mic în casă mare. Unii merem la nevasta cu tare, îi spunem, tu ia pe atunci și pe atunci eu voi veni. Este o țucă, zice, cum îi deschide jamul. E noaptea și învârte lângă jeit, atuca aceea e un fir de fiteu. Și îl băga în jam și afară. Și când merem, eu prindem de fir și trăgem. Când trăgem de fir, e să trezesc. Și ieșea la mine afară și ne drăgosteam și eu la munte, la oi, aici. Să mă ducă valul tău, iză, să mă ducă valul tău, numai să nu-mi petrec rău, iză, iză. Iză pe marginea ta, iză, iză pe marginea ta, nu s-ar face nimica, mă, iză, iză. Numai plopu și salca, iză, numai plopu și salca, și dorul de la badea, mă, iză, iză. Numai plopu și salca, și dorul de la badea, mă, iză, iză. Roman, Sabina. Eu e roman, Iosif. El are 100 de ani. E 86. Nică nu lucrăm, nică. Acum costă tot sapatul. Și o trece atât ani. Alta care lucră pe la mină, pe la deprinere, e că nu-s mult. Nică. Ce tare urât. Dacă face fotografii cu ea. Nu? Dacă e bătrână. Noi mai avem niște bani. Am vândut un pământ și apoi cu banii aceia. Nu m-au lăsat pe mine pe Laisa. Fetele. Păi el în Europa. Mai strânge atâta lume.
La cine mă pe la biserică. Nu-i departe. Eu-mi duce. Ce să faci? Nu-i departe. Pe aici, cine rămâne orbite. Mai tare hel bun aceea, că tu ce nu interesat poziția aceea. Au capat bani, nu vezi. Ce să faci? E orbite, că nu rămâne oricare. Mai bine mor decât așa. Ce clase plică de moarte? Când vine, vine. Te strânge de brumal și mori. Mă așteaptă să mor, ca la ea. N-a murit, mai poate trăi încă. Mă duce mică. Îi treabă câte orice. Scoală și e câte un pahar de lapte. Dimineața. La miază mă mănâncă, seara iară. Mănâncă bine, pe cum a murit. Vezi cât e de rău, că n-ai trăit tu. George e harnic și muncește mult și face bine. Construiește mult și face multe, George, da. Dacă le-ar face și pentru sufletul, nu numai pentru trupul, că Flaviu trăieră în toate zilele. Ghiță e mare și blăstămat. Călin a plecat cu nevasta în străinătate și-a lăsat pruncuțul Nicuț și s-a dus ca să câștige bani, vai, mulți bani de treabă. Și noi tot le-am câștigat și tot nu a fost de ajuns. Nu știu cum l-a tras așa banii. Și-a lăsat copilul și pe tezi ne-a lăsat plângând, eu am plâns. După el, când s-a despărțit de mine și am zis, vai, oi muri și nu-i vine. Toți tinerii au plecat, care la comnia banilor. Nu că nu au avut ce mânca sau ce purta, dar banii, nu stătui tineretul de lux. Vii aici și nu ai nimic. Așa mai, Teofil, să știi că nu e acasă Călin. Nu știu
Trăiu eu să-l văd unul. Mama m-a crescut, mama m-a educat, m-a învățat, m-a purtat la școli. Și mama și tata la oaltă. Am fost cel mai bun. Dar n-am știut că Dumnezeu m-a luat așa că să moară mama niciodată. N-am știut. Nu m-a anunțat că a murit mama. Dar n-am știut că ce-a avut. Nu vreau să nici să spui. Supărat că am rămas singur, fără mamă, fără tată. Și tare cu dragă vreau să mă căsătoresc și să am o familie. Nu știu ce a dat Dumnezeu. Foarte bun locul ăla ești acasă! Exact, mai bun ca tractorul! Nu urcă tractorul, că urcă ăsta! Nous achetons pour manger un peu de viande de la vache. Après post, nous conservăm în congelator. Lăsați-mă asta cu doamna. E prea puțin. Dar asta micul cu câte lăsați? Mai lăsăm așa la 100. Știți cum ce facem? La mai ținem o săptămână, două. Așa dacă aveți două jumate. Ăla dincolo. Deci 200, ăsta e foarte bine. Doamne, e bun el, așa, mai nici oftic, dar e bun. Cine știe și ghetaua e bună. Negociem. Luați-i pe amândoi, părinți. Țin la munca lor și noi ținem la banii noștri pentru că sunt puțini. Primim foarte puțin, da. Eu. Mai are ceva. Nu arată. Dar pe mine ai dus un... Gata, constituit Consiliul. Ai cumpărat un vițel până am sosit. N-ai văzut că... Nu, e mult mai mult pe asta. Da, câte două, dar mai multe nu-i da.
Deci 200, îi spunem 200, ăla îmi place. Că e mai puțin os, îi mai scund în picioare și rămâne mai multă carne. Cam cât credeți că rămâne? Cred că la 30, 35 rămâne. La cum stați, domnul Părincheșu? Ați terminat? Vedem, către GPS. Apoi tu de ce nu vorbești cu ei? Ia și ăsta e frumușel. Ion! L-ați dat? Nu-i să fie crud, să scadă tare, știi? Dar e bătrân. E bine, dar nu scade. Și cât Cum ce? scade unul tânăr. Dacă am zis mult, dacă am mult, doar e și bun și mare de țară. Cât ai zis? 4 milioane? Cât ați nevoie? 4 milioane, mă duc și eu o junică de comunici. Cam eu încep să ne Nu ne putem așa, nu suntem pe noi. Pentru că le cresc cu greu. Este o muncă enormă până cresc un animal la stadiul ăsta. Zi de zi, de atâtea ori, mâncare, grijă, plus munca câmpului și toate celelalte. Deci comportă foarte mult timp. Chiar dacă ei de altceva nu se ocupă, muncă intelectuală nu fac. Dar e greu și noi am crescut la țară și știm ce înseamnă munca. Dar nu pot să-i ofer mai mult. Nici cu ce, că ea dacă nu o da Dumnezeu să fie, nu o trăiesc mai mult și să fie, știți cum e, dacă nu o trăiesc mai mult, că noi nu l-am vândut, la chițămută, dar n-avem cu ce. Ce să facem, așa e plata, munca noastră, e numai de pomană, nu-i plătită deloc. Ce se gândesc? Ei au bani, noi avem produse și nu ne plătesc. Produsele noastre sunt pe nicării. Domnii stau pe fotolile lor, dirigează și vai de capul cui execută dispozițiile lor. Noi cumpărăm 10 saci de ciment și turnăm fundația și îl cumpărăm 50 de coli de ternic și acum ne vine căruța să îl încărcăm și să putem lucra pe șură și să turnăm. Nu e așa scump, adică cu 5.000, dar pe tot 50.000 lasă. Tu internetul furi 90 lei. 90 lei. Asta e... Încărăm, amâne vine. Îl bătea de acolo pe gata. Grozavă aici am înăștiurată eu o circulație de grozavă, unul mere, altul vine. Aveți grijă, dragă băți. Încărcăm niște țiment. Mai mereu. Du-te și stai acolo, v-am spus o dată. Du-te și stai acolo. Acum noi de plătei somping. Somping? E mașina patronului. Laura, cine Victra? Toamna ultimul la piață. Dacă atâta ciment, puteți construi o vilă. Un garaj. Trebuie 100 de măști. Să mereți mai încolo să venim și noi. Merem. Gata, gata. Atât ai plătit. Gata, e plătit aici. Astăzi vreau să beau cu frații să stau, inima mai voioasă să ne întors acasă. Azi e rândul meu să mă îmbăt și eu, că mi-a fost sufletul greu. Astăzi vreau să beau cu frații să stau, inima mai voioasă să ne întors acasă. Azi e rândul meu să mă îmbăt și eu, că mi-a fost sufletul greu. Au eu m-am jurat rău pe băiatul meu, să aduc muzicanții și să joace frații la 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 la, că vreau să joc toți frații.
Păi simt că am putere, am să-mi fac avere. Doamne, frații mei, mi-a fost dor de ei. Azi e rândul meu să mă îmbăt și eu, că mi-a fost sufletul meu. Simt că am putere, am să-mi fac avere. Doamne, frații mei, mi-a fost de ei. Azi e rândul meu să mă îmbăt și eu, că mi-a fost sufletul meu. Mai tind să mai cumpăr și tractor dacă îi puteai vinge ea. Și mânză. Mai pui ceva bani. Trebuie să vinzi 5 cali să cumperi un tractor. Da, buni. Cum am eu ea pe mânzi, nu capăt 20, tot 15 milioane. Ar trebui să fie tractor acum și mașină și, știi, și cositoare, mecanizați să le faci tăteață. Dar sunt poziții cum în dealurile acele, nu poți, deci numai cu calul. Localitate muntoasă. Aici nu. Voi camere, cama, para la tememera, memera. Camere, cama, para la tememera. Să-ți vreau să beau, cu frații să stau, inima e voioasă. Dacă aș avea, de exemplu, tractorul, să-l am. Da. Atunci numai motorină și pesă trebuie. Motorină și pesă, asta e problema, că un cauciuc ca și 8 milioane, l-ai spart în ceva, ai terminat. Motorina cât e? Motorina e 16.000 sau 17.000 litru, îi consum. Deci oricum am face, tot la care nu are bani, e calul, că tot în pierdere lucrăm. Calul mai ieftin de ce lucru. Pământ cât avem? La 10-11 hectare merge un tractor, lucri mai ușor, știi? Altfel trebuie doi cai. Eu știu, dar trebuie și brațe. Raș, să poți. Azi e rândul meu să mă îmbăt și eu, că mi-a fost sufletul meu. Hai și eu me pot druma la căruța sa n-angoa. Auzi, dacă vă cumpărați un tractor, trebuie să vă cumpărați și ceva mașinărie, de făcut bani. De făcut bani. Pentru el. Eu fac. Câte pensii avem? 2 milioane. 2 milioane. Ce să fac? Ar trebui cel puțin 4 milioane 5 să ai, să poți întreține tractorul, să poți... Să fii sigur că ai Trebuie bani. schimb de ulei, trebuie motorină, trebuie... Câte trebuie la un tractor? Să duce pensia acolo, cu întreținerea tractorului, sigur. Deci din pensie trebuie să pui deoparte bani ăștia sa tractorului. Da. Hai. Dar marna pe grada crimi, che margio lenta veri. Mai zori, mure. Aula e bărbat deștept, care nu dă falime. E bărbat și se descurcă, cade și iar se ridică. Ăla e bărbat deștept, care nu dă falime. E bărbat și se descurcă, cade și iar se ridică. Asta e viața, să faci bani ea. Când 100 eu rămân, eu pe mine mi se dă. Da, asta e viața, să faci bani ea. Pentru 100 eu rămân, eu pe mine mi se dă. Alela, urela. Ăla e bărbat deștept, care nu dă falime. E bărbat și se descurcă, cade și iar se ridică. Asta e viața, să faci bani ea. Când 100 eu rămân, eu pe mine mi se dă. Da, asta e viața, să faci bani ea. Pentru 100 eu rămân, eu pe mine mi se dă. Alela, urela. Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră și toate zilele de noastre și ne iartă nouă păcatele noastre și ne duce pe noi în ispită, ce-i mântuiește și rău.
care este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Născătoare Dumnezeu, bucură plină, dar Maria Domnului este cu tine, binecuvântată ești între femei, binecuvântată ești rodul până care născut nou pe Hristos, pe Mântuitorul sufletelor noastre. Prea Sfântă Maria, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în morții noștri. Amin. Să ierte bunul Dumnezeu Sfântul. În cinstea voastră, Dumnezeu să vă ierte, să vă odinească. Să vă dea Dumnezeu, să vă ierte Dumnezeu Sfântul, să vă odinească în pace. M-ați lăsat și v-ați dus singur, m-ați lăsat singur și ați murit. Iată, mama nu a spus că ce-o doare. Am rămas singur, am rămas zic să mă chinuiască alții. Până pleacă striunga jos să mă urc în vârful tău, să mă urc în vârful tău, să mă uit în satul meu, ca să mai văd uliță, ai ho, ca să mai văd uliță. Am fost plecată în Franța, am venit aici pentru că îmi place aici, m-am născut, am venit să-mi vizitez părinții, să plec înapoi. În Franța, când am mers, un pic să te atingă în autobuz, scuze-mă, aici, dar în tine nici fă-te încolo, nu zice. Măcar sunt oameni altfel și mai buni și cu totul altceva de aici. În Franța fiecare se îmbracă cum vrea și ce e, să fie cât mai comod, nu că moda aia ieșit sau aia, nu contează. La țară nu poți să ți se vadă picioarele, nu poți să ți se vadă buricul, nu poți să umbli cu fustă scurtă, nu poți să umbli în maieu. Stau femeile în curte și privesc și comentează. Se
Cine dracu a dat mere la mână? Școală nu știu dacă vreau să fac sau asta dacă vin înapoi vreau să-mi caut ceva de lucru și dacă pot să-mi iau un apartament în Baia Mare sau ceva, să am eu a meu, să-mi strâng ceva bani sau pentru mine. Aici unde să câștig așa mult acolo? Bine, nici acolo pentru, dacă aș fi franțuzoică, cum se zice, nu-ți poți permite. Pe banii de acolo, pe acolo câștigi și după ce transformi în banii nou, știi altceva. Aici îți permiți mai... După banii îți permiți aici. Da. Tata mult, mamul. Ha? O bate-le Dumnezeu să le bată haine, că greu e mai de spălat. Ar fi anormal ca tinerii de la noi să nu plece în Franța și să nu aibă acea dorință de plecare. Sau în altă țară, da. Sau nu neapărat în Franța, într-o țară oarecare. Pentru că, vedeți, părinții noștri au maxim liceu, studii. Da. În bunicii noștri s-au născut la țară, au trăit la țară, au muncit pământul, efectiv au fost agricultori și din punct de vedere al mentalității sunt oarecum mai înapoiați decât noi. Ei nu sunt oarecum civilizați. Da. Nu mai spăl haine cât trebuie, dar pe cum pis da mami masei, domne, numai atât eu să mă duc să spăl haine, că ori mă duc o femeie, eu ceva fac. Nu mai înțeleg ce se întâmplă, domnule, și pe grădina asta, tot e o balică de vacă, tot e o mizerie pe aici. Mă duc, le spăl, ori îmi cumpăr mașină de spălat, o dacă nu, le dau foc la toate cârpele de câte le-am adus aici. Dar cum pis, da, mă, domnule, în toată ziua, duce la moră, hai la moră, spală haine, domnule, se poate așa ceva. Le dau foc la toate hainele și noapte bună. România și Bulgaria venit să faciliteze aderarea la Uniunea Europeană. Suedia va exercita începând președinția Uniunii Europene, având 3 obiective în prim plan, conform declarațiilor oficiale. Dar ce e aceala, mă? De unde l-a dus? De ce? L-am cumpărat. Hai, dar și-l bani pe ea din pădurea noastră. O va de capul nostru. Dacă țigani acolo. Da, păi de ce nu ți-l-o dat așa, nu se mai dea bani pe el? De nu vreau să dai așa. Bine ai făcut. Ai bani mulți să dea la țigani. Na bine. Că trebuia mea să cotat de pădure. Dar de ce nu te duci? Unde? L-am adus aici să puneți în față. Cât ai dat pe el? 20.000. Cât? 20. Își va de cap. Da, Dar nu pune să mă împiedic în el, să-mi scot ochii. Dar acolo mai aproape de țărie. Ia aici pune.
Aici. Nu, aici mai cătățăie. Acolo crezi. Aici. Dar vrei să mă împiedic pe el? Aici. Nu, aici, acolo. Nu aici. Aici fum și toate s-a fumat. Acolo că e aproape de... Nu, acolo. Aproape de casă. Acolo. Bine aici. Nu, acolo îl pune, Zara. Aici. Nu. Dar nu-i bine. Bine aici. Dar unde ai vrut tu? Către fântână? Acolo, da. Dar ne împiedicăm în el. Nu te împiedici acolo. E mai aproape. Dar aici e bine. O, Doamne, dai tu 20 de mii până să cer rău. Din pădurea ta. Să zicea mai de mult că când se pune să cer în pământ sunt fete de măritat în casă. Și ascultă de țigani. Nu merge. De unde să încep? Ori de unde? Unde este Cristi gol? Nu așa că sora Irisu bine. Adorce. Au avut dreptate mai de mult, dar... Dacă vine ploaie, le spală mai bine că le-ai spălat pe grabă. Vezi? Un lucru bun am adus eu către casă. Da, un lucru țiganesc ai adus. Un lucru curat, da, dar nu așa se pune unii gospodărie. Așa? Privasele acolo toate grămadă. La aer, la aer. E bine, ia vine un vânt, nu vine. cu roatele în sus. Și apoi tu culegi vasele. Bătut-o în bătrân pe Foaie verde ca iarba, tună drace. Ce-i tună drace, ce-i tuna, măi. Asta e că da tu. Se gândești de masă, că de dimineață de mult. Este vreme până în soare, este timp a mâncare. Și acolo e masa. E timpul meu să trebuie masă. Nu? E acolo e masa. Basta acolo. Da, compleu. Pune pe masă, ce să mâncăm de pe masă? Ușa mea. Ușa mea. Feliz slugă în Spania. Nu ești tu aici. Doamne, dor de Calindia, dor de Maierela. Ia. Îți duci în Spania, nu vin până... Feliz de slugă în Spania. Nu ești tu aici. Ia Mariana, tati și mama. Ia. Cine e? Ia pe tati. Ia și mami. Ia. Mami? Mama. Asta e frumoasă fază. Adică nu pe mine. Aici anus, aici anus, aici anus, aici anus. Unde pula mea să? Dar nu se poate pula, că n-ai flash pe cap. Mă, tu s-a tot părul din pe cap, după ce a filmat. E Cărin. Eu vă lăsăm. La Vasile fac mausoleu pe la lege. Eu aici la Dunăre. La combine, mă, nu la combine. În Spania. Am lucru mine la mine în cap, mai lucru pe tractor, cu combina, nu mă duc aici. Poate că la o sursă sigură m-aș duce. Am plecat de mult. A plouat. Să vadă așa că știi face ori ceva, cât de cât. Ești iertă cultural. Da, sănătate și numai bine. Umble bine. Doamne, să umble bine Călin cu Mirela și să le ajute Dumnezeu să vie acasă. Vină sănătoși acasă. Să aducă bani cât de mulți, ne-or cumpăra și mie o ladă de bere, dacă nu trebuie. Dacă nu... Ce ladă este răbăție? Noi bere. Acolo vie. Bani. Nu. Merg ea să duc, ia seama, a venit ăsta Dan, cum a venit și Dan din Israel, cât a lucrat. Da, și-a luat un apartament, în baie și l-a mobilat, și-a luat mașină, dubița aceea albă,
Mare eu? 103 ani, deci 103 ani la de noi zile, 30 de ani n-ai câștigat La noi banii 30 de ăștia. ani, nici 50 de ani nu cu scos banii aceia Să care câștigi i-au luat el acolo. apartament și Da, l-au mașină. lucrat, dar Sunt că n-ar lucrat n-ar ăștia, ține nici atât stiulei și mai puturoși, bă. nici atâta stiulei în birou, că birourile spline de... Vezi? Dar chiar de asta un patron, Nelu. Aia. Un patron. În țările dezvoltate, nu mai are... Bă, fii atent, țara noastră are de tăche. Are și 1000 de petrol, are pădure, are câmpie, are mine și îi sub conducerea lui scroci ăștia din 4 în 4 ani. Pe mare birocrație. Hai să mergem la norvegienii, ceea că sunt înghețați 6 luni pe an. Și când nu sunt înghețați, se vede sula lor rece și nu se face malaie numai stânci. Uite bă ce viață duc norvegienii, suedezi. Hai să lăsăm pe aia. Mergem încolo la arabii ce n-au numai niște petrol. Pricep, n-au păduri, n-au nimică, ius de Dumnezeu acolo. Aurul negru. Aurul negru, bă. Aurul negru. Și am înțeles. Dar, uite, tot sus și aici, că și aici, atât să-ți vezi. Regele a fost singurul om competent care să vie după Ceaușescu la putere. Așa rămână. Când se înveselește. La mulți ani. La mulți ani, sănătate și numai bine și... La mulți ani. Cum e? Nu știu cânta. Cum e cântecul acela? Așa e românul când este iubit, ca și stejarul când a înverzit. Mă rog. Hai, să nu vă de gazul, schimb de cum. Da, lasă. E bugăt pe astăzi. În sală. Da. Noapte bună. Poți? Gata? Boss mega. Hai, Cuca. Așa, de rutină. Am discutat așa, că n-avem ce lucra. De sărbătoare astăzi. Cât de cât. Mai ținem câte un taifas așa. Ne-am uitat la poză. Ne-am venit cu scrub, mai bem câte un par de orincă. Ne aduceam aminte de fratele meu Călin. Așteptăm să fie cu bani, să ne dai și la noi orice. Dar zgârții nu ne dă mică. Nu ne trebuie că ne facem noi. Mai cu greu, mai cu... Da, eu știu că dacă aș lucra și eu acolo, când lucru aici, nu aici, și cât am câștigat pe combină. Dar mai mult am investit decât am câștigat. Cu motorină, cu curele, cu... Abia nu mai vorbesc lucru. Și boală în ceante și col boala și zgomotul. Am câștigat cam 200 de euro. Și am ăștia când stau să mă gândesc că n-au de investit nici un leu și au, zice, 1000-1200 de euro amândoi. Dai seama cu bani. Deci 1030 de milioane, 40 de milioane pe lună. Și eu aici dacă câștig 3 milioane, deci am cu combăina, am câștigat să zic 3 milioane salar și pe lângă am câștigat 9 milioane. Dar cât am muncit, nu e bine povestit. Nu. Și câștigă 40 de milioane și nu investesc nimică și ce le dă patronul acolo de lucru. Eu nu mă duc din cauza serviciului, mă duc. Păi dacă n-aș avea serviciu, mă duceam. La ce să stau aici? Sí. Adică băi, eu cunosc multe limbi, dar stâlcite. Și vii până la mine? Să eu mă duc, băi, eu scambat. Băiatul ăsta e foarte inteligent și tu la fel. Da, bă, limba română nu știu.
Și eu am plecat până aici. Eu am plecat până aici. Stai, voi nu cunoașteți că am băut, eu am tras la, tras la șpriț. Șpriț? Da. Și Stai puțin. Wow, te ce procent? Nu, uite. Nu se poate, ai făcut tu ceva cu părul tău. Am culoarea aceasta de 4 săptămâni. Nu, șamponul Color Shine de la Nivea Hair Care protejează și menține culoarea părului vopsit. Rochia mea e nouă. Am îi pun banii care... Că-s milioane de cele. S-a schimbat s-a schimbat și antena. Iubiți credincioși, vă mulțumesc din partea mea personală, ca fecior tânăr, la vârsta de normală, care vă invit și v-am invitat cu drag să veniți în casa părințească, unde vedeți aici tată și mamă, unde vedeți costumul care l-a cumpărat uncheașul Gheorghe, mai bine spus, și rânduiala pe care am făcut-o eu în această casă, tată și mamă. Iubiți credincioși, mulțumesc pentru participație și vă mulțumesc tuturor care ați dat o bunăvoire la această casă a noastră rămasă de mamă și de tată. Am rămas orfan, am rămas și muncesc pe ogorul vieții mele ca bun Dumnezeu să vă răsplătească, să veniți aici în satul Lăscâia, în satele noastre și la Sfânta noastră biserică, unde părinții noștri cresc și iubesc pe Dumnezeu. Așa să vă ajute Dumnezeu și noi, ca noi suntem pământul vieții, să-L rugăm pe Dumnezeu să fie lumina învierii a nașterii Domnului Iisus Hristos. Dragostea credinței în Dumnezeu este între noi. Noi îl iubim pe Dumnezeu. Poate că altul nu-L iubește. Noi suntem creștini adevărați și noi îl cinstim pe Dumnezeu. Să-L rugăm pe Dumnezeu. Dimineața când vă sculați, pe față vă spălați și lui Dumnezeu vă rugați. Să vă feriți de rele. Să vă rugați când fulgeră, când răsnește. Para de foc strălucește asupra cerului. Să vă rugați Dumnezeu să săriți la clopotele Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Să vă gândiți la gândurile și faptele voastre. Dar de aceea îl rugăm pe Dumnezeu, ca Dumnezeu să vă mângâie, să fie harul Domnului Iisus Hristos, să fie dragostea credinței în rugăciune. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Să mă uit în satul meu, ca să mai văd ulițo, hai, hai, măi, hai.
mai, ca să mai văd ulița, ulița și căsuca, măi, unde și de mama mea, hai, hai, mai, hai. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșalele noastre, precum iertăm și ne-a greșiților noastre. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Că Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Să ierte Dumnezeu pace. De țărnă ușoară. Să te ierte bunul Dumnezeu și să fie țărnă ușoară. Și să nu treacă mult, să fiu și eu. Doamne, iartă-l, Doamne. Socră, nu știi supărată până ce sosesc acasă, până ce sosesc acasă. Și acasă în prislop să-ți uit de-al meu dor, să-ți-l uit și de-al meu dor, măi. Socră, de nu-mi dai fata la noapteța, prin șura, la noapteța, prin șura. De-mi da, de nu-mi da, eu pe fată, oi lua și apoi ne-o încununa. Fu!
Eu și pe asta sprijin. E aici, Victorica. Mănânc drojdie. Cu tot, nu, drojdie. Ce zici tu? Unde e mai bine? Aici sau în Baia Mare la oraș? Unde? Știi, întrebarea asta provocată. Unde e mai bine? Păi dar știi tu de bine unde e mai bine. N-am fost eu pregătit pentru munca asta, nu? Asta știi. De acasă? Da, de acasă. Am lucrat că n-am avut încotro, dar știi că nu îmi plăcut. Dacă îmi plăcea, nu rămâneam aici. Ai avut noroc că ai putut și învăța. Am avut noroc. De asta câteva zile fug de acolo.
Cum vezi, tată, viitorul fermei? Ce ai de gând să faci? Să cumperi tractor? Ce faci? Sau lucruri cu calul? Dar zi tu, cum am putea lucra pământul ăsta, dacă e vreo 12 hectare de pământ? Cum să Păi ar lucrăm? trebui un tractor, sigur că ar trebui un tractor. Ar Dar ne trebui dai un și tu tractor. ceva să cumpărăm la altă. Aia trebuie să investești tu ceva. Și cine face pe tractoristul? Asta am văzut. Ovidiu. Asta, Ovidiu. Până crește Sebi. Până crește Sebi. Atent că e meseria lui Sebi. Ar face Sebi, dar bai că pe Sebi nu poți. Câți ani ai Sebi? Cum e așa? Băi, unde-i? Hai, tu ai preferat tractorul? Mai bine. Bine, și dacă se strică tractorul, ce te faci? Bine, Știi să te faci? Veterinar de... Nu, deci dacă se... Medic veterinar de tractor, deci medic de tractor. Emilia, ce părere ai tu să te ocupi de agroturism? Ți-ar place? Încep să-ți faci clientelă, să fii cunoscută, să placă lumii cum gătești. Să placă, dacă îi place lumii cum gătesc. Normal, dacă îi place. O să fii inclusă într-un circuit turistic și în paralel cu asta poate Sebi se ocupă de o fermă. Și într-o produsele naturale. De aici nu mai cumpăr pui de la oraș. Facem aici jos piscina, aici în râd, aducem apa de la râu și aici mi-am închipuit un hipodrom. Dacă va veni în Europa, noi așteptăm cu o civilizație mai mare. Da, ei ne dau niște sarcini, mă tem că noi nu știm de aceea să ascultăm de ei. Pe câte știu, o să mai răi ca comuniștii. Eu știu asta, că s-au mai civilizat și-au mai văzut că și pe timpul comuniștilor în Tarlale au mers altfel lucruri și s-au putut. Pe parcele nici nu va merge. Nu. Noi singuri bătrâni ținem prostia noastră că noi numai cu bucata asta. Am o sparcelate pământul. Dar mecanizarea nu va putea merge. Mecanizarea nu putea merge bine. Nu poate merge. Vezi că cu prețurile astea de motorină și tot la cai am ajunge. Asta e baiul cel și mare la noi. Tractorile și la șerle noi, și nu știu combăinile când toate vom la râu. ajunge să avem o economie mai puternică. Motorina și puțină. Și scumpă și dacă așa și scumpă și nu ne mai putea și de. Nu va fi scumpă. Nu. Amu dai 4 litri de lapte pe litru de motorină? Se poate. Ce e o litră de motorină? Ștoptești numai în rezervor. Dar să le trebuie câte... Când nu lucru nu știu cât într-o zi, 40 de litri le înghițești așa, ce e bani 40 de litri de motorină. Da, știi care e? E o chestie că tare mult se consumă în toată lumea. Pentru asta scumpă. Da. Că țările arabe care au țiței, apoi îl țin și la preț și vreau să se rădice, să trăiască bine, să nu-l vândă degeaba. Oare ce faci? Ia și cuvântul aici să mă duc. Da, de l-am vedea să ridica aici de asta. Cam așa. Nu, gata cu mâncarea, mă! E zicit, să știa cuvântul ăsta să uscat halda. Mă duc și mă bag din mai mănânc eu stringule. Strânge. Poți să strângi. Mă duc să ăștia dacă vreau. Să dau cox. Două în bucături. Dar eu pot să o găt asta. Nu, așa. Bine. Mă să sui pe combăină să găt halda asta.
Ca să fii liber, nu suntem coordonați de nimeni să muncim. Tu singur te gospodărești. Tu te scoți dimineața, tu te culci seara, când vrei. Te duci la lucrul tău, ai pământul tău, ți-l muncești, îți adui roadele și trăim foarte bine. Munca unui om liber. Am muncit din zori de zi până în noapte și îs liber pe munca mea și am dragoste când mă duc acasă, îmi înflorește inima că uite ce-am făcut. Țăranul nu are patron, țăranul se roagă la Dumnezeu Sfântul. Și Dumnezeu Sfântul îi dă înțelepciune să știe să muncească și să-și câștige pâinea de toate zilele. Numai Dumnezeu Sfântul, alții nimeni nu-l coordonează, face ce vrea el. Asta e. Libertatea e foarte scumpă. Sufletul după moarte se duce în rai și praf și pulbere se alege de omul după ce moare, nu mai trăiește. Începe să plângă că îl doare tătie huc și să pregătește și să duce la cele veșnice. Poussière, paysan, tu es poussière, et ta terre est un paradis perdu. Le vent se joue de nos âmes. Nul ne sait d'où il vient, ni où il va. Ainsi en est-il de la terre qui se joue du monde. On se souvient du goût de la liberté, comme d'un parfum de foin séché, de neige tombée, de terre mouillée, le parfum d'un autre monde. Le vent, la neige, les étoiles, le soleil, les nuages, tous ces mots que mon père paysan mettait dans sa bouche, transpercent encore aujourd'hui le bruit des machines, les larmes du monde, la folie des hommes. Le vent se joue de nos âmes.
Nul ne sait d'où il vient ni où il va. Aujourd'hui, je sais que rien ne disparaîtra. Ni les fous, ni les ziganes, ni les paysans. Et je serai de cela, de ce peuple-là, du peuple du vent et de la liberté. Le vent, la neige, les étoiles, le soleil, les nuages germeront à nouveau comme la plus belle des richesses, à tout jamais. Așa-i românul când se înveselește, ca și stejarul când înmogurește. Așa-i românul când este iubit, ca și stejarul când a înmugurit. Țara-i mănoasă și în fericire, poate oricine să trăiască în ea, poate oricine, cu mic, cu mare, și a mea mândră ce o iubesc tare. O rugăciune către ceruri zboară, o rugăciune